Ok, deci salutare tuturor, eu sunt Minu și astăzi ne vedem la un nou videoclip. După cum puteți vedea, am intervenit aici cu un nou videoclip, cu un, să zic așa, vechiuleț joc, nu este tocmai nou, însă pe mine acest joc m-a marcat de foarte... Este un joc relativ vechi, dar și-a păstrat savoarea, deci este un joc de la Rockstar Games, în cadrul Social Club. Este un, cred că știe toată lumea jocul, cred că ați văzut, este vorba de jocul L.A Noire, încă și din titlu, primul episod. O să încercăm să terminăm acest joc, este cam singurul joc de la Rockstar Games pe care eu nu am apucat să termin sau nu am putut, deci este un joc cu o dificultate destul de mare, o dificultate crescută. Este vorba de anumite cazuri, o să fie nevoie să ne uităm pe Google la anumite chestii, fiindcă sunt multe întrebări pe care nu vom avea de unde să le știm. Avem și DLC-ul, după cum puteți vedea, avem și un DLC pe care îl vom face la finalul seriei. Avem Traffic Desk, Voice Desk și Person Desk. Complet neinteresante deocamdată, fiindcă pe noi ne interesează jocul. Jocul are peste 50 de cazuri, a câte o oră, două fiecare, deci va fi o serie de lungă durată. Nu știu, deci jocul este, deci vedeți, avem aici, jocul e cumpărat, este de pe Social Club, vedeți acolo. Ok, am intrat eu să văd cum se mișcă, dacă are un bug ceva. O să intrăm nou, jocul stă în 30 de frame-uri. O să intrăm acum repede în opțiuni, să vedem dacă putem rezolva chestia asta. Eu nu am, jocul stă doar în 30 de frame-uri, nu știu de ce. Probabil e de la, uite, o fi de la chestia asta, nu știu de ce jocul îmi stă în 30 de frame-uri. Uite, gata. Îmi stă în 60 acum, 63, 60, ok, gata, suntem chiar gata de intrare și nu, stă ori 30, ori 60, cred că depinde de cross-chain. Ok, intrăm în joc și gata, acum o să, ăsta este intro-ul, este a city on the verge of greatness, a new type of city, based not on the man, but on the automobile, the car, a symbol of freedom and vitality. Îmi pare rău pentru buzitul, să știți că știu, am o dificultăți majore la microfon, where every man can own his own dar am home, zis că pentru have voi room o to să breathe, pun not be overlooked by his de neighbors. următoarea, o să auziți acest buzit, ceva timp acolo până să merg microfon. A city E where a destul de man's nasol, home is his castle. vocea mea nu se aude A quarter atât de acre of tare, the dream, se aude impossible clar, by dar nu atât victory. de tare, măcar nu auzi. Mă rog să până nu știu de ce nu trebuie să se acopăr, dar mai mult City of voce, opportunists. jocul oricum mai mult clar, așa că nu se merită o melodie. O să lăsăm așa deocamdată, nu o să dau skip, nici nu pot de fapt să dau skip la nicio scenă, dar eu zic că respectăm încheia jocului dacă dăm skip la introducerea jocului. A city of pioneers. Eu am jucat acest joc în trecut pe PlayStation 3 și am reușit să ajung pe la cazul 8, 9, jocul are cam 50-60, deci vă zic, e super greu și super mult, adică enorm. Sunt 25 de giga numai în cazul. A city of 25 de dreamers. giga pentru un joc e foarte mult. Să zicem, GTA 5 are 65 de gigabytes, dar gândiți-vă, acest joc are online, are story, are moduri, A are city of undercurrents, harta imensă, are where not everything is as it seems. și acest joc care are, să zicem, 40% din GTA 5 complet The 20th century harta nu e foarte become a model complexă, for the numai world. cazuri. Vă dați voi seama că este enorm și foarte mult de jucat, dar în același timp și foarte interesant. A city that has no Bă, boundaries, băieți, that will stretch as far as the eye can see. băieți, e posibil să stăm toată săptămâna acasă sau chiar mâine, deși cei de... In the Marine Corps, you deal with the chain of command. Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for, that you're on the same team. But dealing with corruption is like chasing shadows. You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander. So who do you trust, Cole? I made up my mind a long time ago. KGBL calling caller 14 Adam. 14 Adam, come in. Go ahead, KGPL. 14 Adam, see the detective and ambulance shooting at 6th and Industrial Street. Unit 16 William requests uniformed assistance for an evidence search. 14 Adam, code 2. Roger, 14 Adam en route.
Stați o secundă că eu nu știu de ce se vede atât de slab. Cred că asta e maxima calității jocului, nu e foarte bine optimizat. Deci avem, stai, 1280 pe 720, 1280 ori 100 ori 100, 104, cred că mai bine așa. Și quality, performance, balanced. Hai să le încercăm pe toate, eu am mai încercat, dar nu înțeleg de ce oare. Ia să vedem dacă am rezolvat ceva. Here we go again. They don't request uniforms for an evidence search unless there's some kind of catch. Ever the optimist. From the beam of sunshine himself. Dar zic că se vede ok și acum nu se vede acum. Floyd Rose, homicide. You might back up? Yes, sir. Phelps and Dunn, Wilshire Division. We had a shooting took place down this alleyway. We have the Vic, Scooter Payton, a Negro male bagged up and on his way to Central Morgue. Witness says a tall white guy, our shooter, put two in the Vic's head and then threw his piece. I need you guys to try and recover the gat. You want us to look anywhere in particular? Give it your best shot, guys. The dead guy's a lowlife. I'm not expecting any miracles here. And if we recover the weapon? Bag it and return it to technical services. You hurry up, Floyd. We got places to be. Happy hunting. Deci după cum ați auzit, trebuie să investigăm. This is a fist hump. Just going through the motions. Probably right. Let's just get it over and done. All right, have it your way. We'll search right up to the back wall. If you still don't come up with anything, come find me and we'll talk it out. Two heads are always better than one. Trebuie să fiu eu atent la orice detaliu. Sincer, am uitat tot ce trebuia. Mi-aduc aminte unele scene. Music, deci o să am muzica. Look at this junk. Ralph, with me. Da, deci When I'm done. se pare că prin It's not my job to pick through other people's trash. văd acolo o sticlă, nu cred că este ceva foarte interesant la ea. Haideți să vedem. What have you got, Phelps? Anything? E cam nimic, frățioare, nu vezi că e tot pe... asta n-ar da. Asta e clar. I tell you, I'm jinxed. I always get landed with this crap. Ne stăm prin jur. Shooter put him up against the wall and blew his brains out. Hell of a way to go. Doesn't really matter how you go once you're gone. Don't get all deep on me, Phelps. We're never gonna find it. It's a waste of time. Bine, că, cred că n-a avut tir foarte bun. Se vede acolo gaura în geam, deci a ratat pe bandă fraierul. Mamă, cred că nu știu care e butonul de la close, de la notebook. Da, asta e bună. Nu știu, putea să ne uităm care e, că nu... Așa. Dodge, să vedem carnețelul ăla prost. General, uite, notebook. Hai să-l punem pe plus. Cred că plusul nu e pe nimic altceva. Interrogation 1 through 2. No, deocamdată nu o să interogăm pe nimeni. Sau poate pe, mi se pare, notebook, uite, up, down, next page. Ok, asta, ok, deci acum pe plus avem carnețelul de notițe, unde va trebui să luăm notițe de fiecare dată când de carnețelul. Avem așa, people, clue sau location. Intrăm la people deocamdată, nu avem pe nimeni. Ok, și avem asta. Bun. La probe avem decât pata asta de sânge și la locații cred că nimic. Ba nu, avem exact unde suntem acum.
stai. Mă rog, am setat din greșeală la destinație, dar nu e. Oh. Ia uite, arma. Ralph, there's something on the rooftop. How the hell did you see that? Reflection in the window. Looks like it might be our weapon. Let me see if I can find a way up there. All right, don't hurt yourself. Ok, deci va trebui să ne cățărăm pe o scară. The gun's up on the roof, right? So we need to find a way up. What kind of chumps do these homicide guys think we are? Smith & Wesson, serial S71893. Two rounds fired, and instead of dropping it down a drain, our shooter hoists it up here. Interesting guy. We should follow up on this now, before the perp tries to leave town. We have the gun, Cole. Let's take it back to Central. We could get a commendation. Could show some initiative, Ralph, and see if we can come up with an owner. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. You know a local gun store? Sure. There's a place a couple of blocks from here. Deci acum, după cum ați auzit, o să mergem la ammunition. Are you sure about this? It's not really our gig. No harm in doing some digging. The suits didn't seem to give much of a damn. Such a little Boy Scout, Cole. You can't wait to get out of that uniform, can you? You'd rather round up drunks and help old ladies across the road? I'd rather get through the day without the captain's foot up my ass. It'll be fine, Ralph. You worry too much. Pula mea, la noi se opri, futui morții. Deci aici nu e fui. Nu pot face portam, nu pot să mai drift, mă rog, trebuie să drift o da, nu pot merge, dar nu am început. Tot jocul este harta map-ul. Wow, deci uitați-vă câta harta, băieți! Băi, voi vede, uite și aici nici nu e... Mamă! Voi vedeți unde e harta. Cât e harta. What next? Have a word with the owner. He ought to have the guy who bought the weapon registered. Officers Phelps and Dunn. Can you tell us anything about this gun? Smith & Wesson, model 27, registered Magnum. Chambered for .357, nickel-plated with pearl grips. Same gun used by General Patton. You're not suggesting he's the owner? No, I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You know, this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith & Wesson order book. You mind if I take a look?
Be my guest. This is about something bad, right? Model 27 with pearl grips, Cole. You see it on there? Să dau așa pe la fiecare, fiindcă nu știu care e dintre ei. Știu că nu e pe pagina asta, mi-aduc aminte, dar hai să fim siguri, nu? Nu ne grăbim nicăieri. Poți să schimbi pe Steam în pula mea. Pot să mor dacă știu. Da, la noi o să se anunțe pe la 2, 3. Fuck, că dacă ia stați. Smith-Wesson model 27. Smith-Wesson. Deci Smith-Wesson. Smith-Wesson la item. Classic barrel, blue barrel, polished barrel, bright. Classic blue steel color barrel, blue bright classic barrel. Bă, să mor dacă găsesc aici. Nu știu că nu-l văd. Address. Model 27. Aici, 27. Că se dau așa pe la toți, că deja e... Să mă uit rapid unde ar trebui să apăs, că nu... Bă, dar și l-am și jucat pe ăsta, nu mi-aduc aminte, era pe undeva pe aici. Nu mai știu, aș putea să le iau. We're in luck. Errol Schroeder, 203 South Glass Street. Ordered the gun in February 46. Thanks, you've been a big help. Anytime. Always happy to help out the LAPD. Da, întotdeauna ne ajuți. Aveai timp să vedeai mai. Do we call it in? Let's see if he's at home. Owning the gun doesn't prove he pulled the trigger. Okay. In for a penny, in for a pound. Lead the way, Gunga Den. Ok, acum avem Schroeder Apartment, set first. So hard, was it? Just because we're in uniform doesn't mean we can't use our initiative. I guess so. Seems a little too good to be true. One-of-a-kind murder weapon, bought locally using a real name. If Schroeder's our shooter, he's no criminal mastermind. Most of them aren't. Get caught. 2 out of every 3 crimes are done on impulse. Another fact from the Phelps Encyclopedia of Thin Air. Really are full of it.
Noi facem. Ce zici pistișoare? Facem. Sau? Schroeder la 2 stau. Schroeder, apartment 2. What do you guys want? I'm Officer Cole Phelps. This is Officer Dunn, Wilshire Division. You're the owner of a Smith & Wesson Model 27, nickel-plated with pearl grips? I might be. What of it? Then you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight with your gun. You're out of your mind. Scooter? He works for me. I have that gun here in my drawer. What the fuck is going on here? You're under arrest, Schroeder. Cuff him, Ralph. No way. You're not taking me down for this. You ready, tough guy? Huh? Quit prancing around and hit me. That was a very bad... Ralph, you all right? I'm fine. I hardly felt it. He's lucky he caught me off guard. Keep an eye on him, Ralph. I'm gonna take a look around. Ok, să mai investigăm, acum am găsit un carnet. List of names and a series of numbers. Floyd Rose's name is in this book. Ar fi de să verific dacă filmează, da, filmează. Okay. So we can come out of this all bright and shiny with a commendation. Or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in. Officer Phelps, badge 1247, requesting. Cum ar Sons of bitches, get in this line now before I lose my temper. Excuse me, Sergeant, but... Excuse me? Fuck you. You say another word and I'll break your fucking head and have you in the brig. Some of us are here for... I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, Private. Some people don't seem to want to get on this bus. I didn't ask for your help. He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two? Abbott and Costello? We're here for OCS, Sergeant. So it's the three fucking stooges and you're here for OCS. God help this fucking country and the USMC. The Japanese will do the world a favor and kill you quickly. All three of you are on report. What are your fucking names? Phelps. Kelso. Merrill. Any other gentlemen for OCS? OCS is at Elliott. You take the Camp Elliott bus over there. This bus is for MCRD. This bus is for men who want to fight. Îmi pare rău să vă anunț că aici cam atât a fost și cu acest episod. Vedeți aici, Armored and Dangerous este următoarea misiune pe care o vom face data viitoare. Deci, pe scurt, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați butonul de like, să-mi comentați dacă vreți să continue seria, fiindcă chiar aș vrea să fie o serie de durat.
de durată, mă scuzați. Și cam asta a fost. Am făcut prima misiune, a fost doar introducerea, o să vedeți că o să urmeze chestii mult mai complexe și mult mai complicate. Acestea fiind zise, eu am fost Minu, iar până data viitoare v-am salutat și cei care sunteți din București sau din alte, îmi pare bine că nu faceți școală și să sperăm că se anulează și în Dolj. Salut și fiți geană la următoarele episoade. Pa!